Să venim pe canalul meu, bine v-ați întors la seria 100 Must Know și sunt super happy că sunteți aici și încă mă mai urmăriți. Astăzi o să vorbim despre backtracking, da? O să facem un episod super șmecher pentru că vreau să vorbim despre backtracking, ce e la backtracking, cum folosește Stiva, cum folosește recursivitatea, la ce e el util, când e util în practică să-l folosești, cum e folosit el în C++ și în general în toate limbajele de programare, cum îți generezi permutările unei mulțimi, combinări de n luate câte k, toate combinările, toate submulțimile unei mulțimi, partițiile, problema damelor, generarea brute force a tuturor parolelor, fucking toate chestiile care se pot face brute force cu backtracking. O să le facem dacă nu azi în episodul următor și dacă nu în episodul următor și în episodul următor, așa că stați aproape pentru că urmează o serie mega șmecheră. Acum gata cu hype-ul ăsta fals, hai să trecem la explicații și la cod, da? Deci, backtracking este o tehnică de programare, la fel cum există tehnici de programare care fac, nu știu, tehnica greedy sau tehnica programării dinamice sau programarea orientată obiecte, sunt diverse tehnici și paradigme care se folosesc de anumite chestii. Am explicat-o super rudimentar, dar that's it. Și prin backtracking te folosești de Stiva pentru a genera toate chestiile posibile ever, brute force, naiv, și după aia iei Stiva aia ce-ai pus, ce-ai așezat pe ea, configurația ei, o parcurgi și vezi dacă ce-ai pus acolo, ce ți-a ieșit pe Stiva aia, e o soluție bună și validă pentru ce ai tu nevoie. De exemplu, fac un desen frumos, elegant, cât de cât, un paint corect, respect, bam, ia uite cum vine, bam, mam, așa. Și ce puteți desenăm aici? Hai să ne imaginăm că de exemplu am vrea să calculăm, să vedem toate fucking parolele de dimensiune 5. Cred că am mai făcut ceva asemănător aici. Păi e simplu, îți faci o stivă care o să aibă pe prima poziție A, apoi pe a doua poziție, bineînțeles că o să încep tot cu A, pe a treia poziție ce o să puneți? A, nu? Și până ajungi la dimensiune, la poziția 5, unde e ultima variantă posibilă, o să pui tot A prima dată. Asta e prima soluție care îți vine în minte, e ca la alfabet, da? E A, you know what I'm talking about? Right. Și atunci, chestia despre care vorbesc e că Stiva e structura de date care ne ajută să generăm chestiile astea și apoi să ne întoarcem, să tăiem 5-ul pe care l-am pus aici, iar în loc de A să punem un B, de exemplu. Și apoi în loc de B să punem un C. Și practic să obținem toate soluțiile alea din ordine care ne ies din ordinea de la backtracking, care ar fi, dacă stăm un pic să le vedem, sunt chestiile alea când îți pui faci A, apoi A, B, A, C, A, D, puncte până la A, Z, și asta o să fie prima aplicație pe care o facem pentru că mi se pare cea mai simplă și cinstită, right? A, Z. Și apoi ce o să se întâmple? Care e următoarea parolă posibilă pe care ai făcut să o introducă utilizatorul? Păi ar fi B. A. Și atunci, cum facem chestia asta? Că dacă vedeți configurația, asta e o stivă, da? Deci la fiecare din asta e o stivă. Ca să ajungi de la asta la asta, sunt necesare două operații. Mai întâi un pop, ca să scapi de chestia asta, și după pop, stiva arată cam așa, da? Și apoi un push, da, dar hai să nu mai pierdem atât de multă vreme cu chestia asta și să vă explic la propriu ce se întâmplă acolo, da? Hai să vedem un cod care se ocupe de nebuniile astea. Du-te mă cu algoritmul tău. Așa, suntem în C++, super cool. Să facem un file care să fie 0.23. Stiva, nu? Nu Stiva, ce facem? O să facem backtracking. O să-i... nu i-am pus numele bun. Fucking shit. Nu o să recunosc. Acum da. Pentru că știu că vă place super mult să scriu odată cu voi, o să iau de la început și o să ne listăm împreună. O să avem nevoie de ce? O să avem nevoie de Yoast, o să avem nevoie de using namespace.
stădecam fiecare problemă, o să facem un int main și o să vă arăt structura generală a oricărui program de backtracking la care puteți să vă gândiți voi în la voastră viață de monitori. O să avem citirea, care citirea de obicei e doar un cin, like n și atât. E o variabilă globală care nu contează prea mult, nu e importantă. E importantă, dar e dimensiunea Steve, e dimensiunea maximă a Steve, e dimensiunea problemei. Și după aia să zicem că ai o funcție de backtracking de 1. O să vedeți imediat de ce, că atunci când începi backtracking-ul trebuie să-i dai seed-ul, gen de pe ce poziție să completeze Steve-a. Și la început Steve-a e goală și atunci completează începând cu poziția 1. Steve-a pe care o punem aici o să salveze elementele de la poziția 1, nu o să zicem că 0 salvează un element sau ceva, știți? Ok? Și cred că atât, nu? Nu cred că avem nevoie de ceva. Deci, cum spuneam mai devreme, avem nevoie de un vector care o să fie o Steve, care de obicei nu are nevoie de o dimensiune mai mare decât 20 ca să facă toate chestiile pe care vrem noi să le facem cu ea, pentru că dacă ar fi mai mare de 20 ar dura super mega mult și n-ar venea ieși din scopul problemei. Și atunci am declarat n-ul care e dimensiunea problemei și dimensiunea maximă Steve, am declarat Steve-a. Cred că am avea nevoie și de o variabilă care să țină mereu locul unde sunt, adică eu ca să ajung să am a fost nevoie să trec mai întâi prin A și apoi să mai fac un push A. Și apoi am ajuns la A, apoi am mai făcut încă un push A și am ajuns la A. Și mereu ar trebui să știu cam pe unde sunt cu topul, ca să știu unde fac push-ul, right? Super. Cum arată funcția de backtracking? Fiți super atenți că gen la fel arată majoritatea funcțiilor de backtracking. E ceva de genul ăsta, primește un top. Sau nu, primește, da, primește. Dacă a ajuns la... E funcția recursivă, am explicat în videoclipul anterior recursivitatea în Python, verificați asta dacă n-ați văzut. Deci e un must ca să înțelegem episodul de azi, trebuie să știm Steve și recursivitatea, care sunt cumva legate. Dacă am ajuns la capăt, adică dacă topul a ajuns la n+1 și nu mai are unde să bage, bineînțeles o să apelăm afișare, care ne face o nebunie. Altfel, ar trebui să parcurgem toată plaja de valori. Asta e valoare start, i mai mic sau egal decât valoare final, și să umplem Steve, să facem push pe Steve, like literally push pe Steve, st de top egal cu gen i, valoarea pe care vreau să o pun acum, și back de top plus 1. Adică recursiv apelez, completez poziția curentă și mă asigur că funcția asta recursivă back, de la backtracking, o să apeleze recursiv gen cu poziția următoare din Steve ca să facă push la încă o valoare, încă o valoare, încă o valoare și să ajung până în capătul drept. Știți ce zic? Nu e atât de complicat. Acum, întrebarea e ce e valoarea start și valoarea finală. În cazul problemei noastre în care generăm toate parolele, e char. Deci Steve ar trebui să fie de tip char și atunci și i-ul, adică valorile pe care le pun, ar trebui să fie tip char și să zicem că sunt litere mici, de la A până la Z. Are sens? Super. Cum facem asta? Păi, cred că am scris cum facem, doar că ne lipsește funcția de afișare pe care am scris-o acolo și atunci cred că ar fi nevoie să ne implementăm super lejer și frumos. În principiu, în afișare parcurgem toată Steve și o afișăm, pentru că e o configurație validă. Afișarea poate fi asta sau asta sau asta, oricare dintre ele. Deci sunt apeluri consecutive. Completez prin apeluri succesive până ajung la A, apoi fac afișare, completez prin apeluri succesive până ajung la A, B, apoi fac afișare. Afișarea se face foarte, foarte rar, dar e importantă. Și atunci e doar o parcurgere a Steve-ei, care de obicei e până la N, și o afișare inocentă a elementelor la modul STTI. Are sens? Și la final e un STI în întâlnire. Bă, cam asta e. Sincer nu văd ceva ce am pierdut aici. Să văd dacă sunt în directorul bun. Da, acum sunt. Și o să și rulez această minunată. Compilez și o rulez imediat.
Hai să vedem, să băgăm un N, de exemplu 3 și să vedem ce ne dă. Oh, chiar a mers, ne-a dat toate parolele. Hai să facem ceva mai mic pentru că aici nu prea se observă chestiile. Hai să facem cu 2. Bănuiesc că aici e mai vizibil că general cu toate. Bun, mai avem timp să mai facem și alte nebunii. De exemplu, dacă ar fi numere în loc de caractere, ar trebui să punem aici de la cât la cât, de la 0 la 9, de exemplu, da? Bun. Hai să mai luăm un exemplu, în sensul că vreau să facem, am uitat ce vreau să facem, vreau să facem toate submulțimile care pot apărea în... Hai să vă recapitulez o noțiune de mate, e destul de simplu. Noțiunea de mate în felul următor. Se dă mulțimea A cu elemente de la 1, 2, 3 până la fucking N. E ok pentru voi? Da. Vrem să facem toate submulțimile like ever. Toate submulțimile like ever ar fi 1, 2, 3, apoi din alea, combinări de n luate câte 1 sunt astea, apoi vine combinări de n luate câte 2, adică 1 și cu 2, 1 și cu 3, puncte, puncte, bla bla bla, mulțimea vid aici bineînțeles și toate astea până ce ei și ați fost la liceu, adică ar trebui să știți astea. Astea sunt combinările de la mate. Hai să vedem cum facem un program care să facă fix fucking treaba asta. Simțiți și voi brainstorming? Nu. Okay. Bun, ca să facem asta eu aș face o codificare. Hai să o semene cu vectorul de frecvență, dacă știți. Seamănă super mult treaba asta, având în vedere că elementele sunt de la 1 la n, cu vectorul de frecvență. În sensul că putem să ne facem un vector care să fie 0 sau 1 dacă elementul curent se află în configurația asta sau nu. De exemplu, pentru configurația asta, doar 1 va avea marcat în poziția lui ca apare, în rest toate celelalte vor fi 0. Pentru configurația asta, 2 va fi marcat. O să vedem. Deci, hai să facem încă un backtracking. O să facem încă un backtracking care o să păstreze același format, doar că v-am zis, o să fie modificat aici. O să meargă de la 0 până la 1, pentru că astea sunt valorile pe care le pune pe Stiva. Și nu o să mai fie char, o să fie int Stiva, super, super tare. Și dacă am auzit tot, fucking asta e tot. Hai să vedem ce se întâmplă. Dacă rulăm, dacă am vreo greșeală, vreo eroare, n-am. Și hai să, nu știu, să băgăm un input de n egal cu 5 sau 4. Ok, e ok și asta. Vedeți? Ne genera niște configurări în care arată ca un binar, dar nu sunt binar neapărat, adică poate fi dacă vrei să interpretezi așa. De fapt, fiecare 1 sau 0 zice că elementul 1 apare sau nu în mulțimea aia. Adică, de exemplu, cred că prima chestie generată e 0000, adică mulțimea în care nu apare niciunul. Dacă nu mă credeți, haideți să adaptăm afișarea. În loc să afișăm blindly, așa, valoarea de acolo, hai să facem ceva de genul ăsta. Dacă st de i este diferit de 0, adică este, putem face asta, pac, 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 pac. Else nu facem nimic, ok. Nu facem stdi, facem iu, pentru că iu e numărul care apare acolo, da. Super tare, bam, bam, cu virgulă și abia la final. Hai să vedem acum, poate are mai mult sens pentru voi așa. Altceva, combinări, toate combinările, cu numărul 5, cu numărul 4, cu toate nebunia. Fiecare din asta e o configurație de submulțime și astea sunt toate submulțimile, asta ultima de exemplu. Scuze că nu m-am prefăcut mai entuziasmat de ultima parte asta, sper că v-a plăcut, sper că vi se pare interesant și o să continuăm și episodul următor tot cu backtracking pentru că este foarte, foarte, foarte util și sper că l-am făcut mai simplu decât e.